Salutare bulgărașilor! Suntem la Stoienești, județul Prahova, la Elis Pavaje aici, Elis Pavaje. Și am încărcat pentru Comuna Ulmeni, județul Călăraș, la mine în zona lângă Oltenița. Și acum trebuie să mergem la poartă să uite remurcă, să verifice, să facă poze, să închid prelata și să dea actele să plec. Avem și CMR-ul făcute de ei. Aici fac ei CMR-ul. Să ne lupim lângă o basculă aici frumos. Linea paza vine și verifică, pozează ce face eu și noi. Coleg amabil care trece cu mine de la Drăbubiște la Ploiești, ne poate spune ce control avem? Hai să băgăm o poză aici. Alta, mă duc să Coleg amabil care vine de la Drăbubiște, ne poate spune ce control avem? Gata, moșilor, am luat și afiș tot și să-i dăm bătaie. Ia să vedem ce zice aici. Adresă Ulmeni, strada principală, în Călăraș. Deci, loc Ulmeni, așa a scris. Ulmeni, strada principală în Călăraș. Really? Asta e adresa mea? Așa, băi moșilor, nu uitați, dacă vreți să mă susțineți pe mine acolo, puteți să o faceți, este gratis și o să apreciez foarte mult. Deci la orice video, dacă vreți să dați un like, după ce veți da like-ul, apare susținere, este gratis, adică nu trebuie să dați mie vreun ban sau ceva, Doamne ferește. Și puteți comenta acolo dacă vreți, eu știu, să mai filmez ceva anume. Acum am luat pe varianta Ploieștiului și
pe A3 către București, până la centură, după aceea o să merg pe A0 și București, Oltenița și Ulbeni în final. Bineînțeles, nu o să filmez până acolo. Mă gândesc să filmez până la A3 în funcție de cât de repede ajungem, ca să nu mă lungesc mult. Și cam asta e, destul cam strâmb ăsta. Mai drept. Așa. Deci v-am zis, dacă vreți să vă susțineți acolo, puteți să o faceți fără niciun fel de vreo obligație, ceva, Doamne ferește. Doar dacă aveți bună plăcere și să comentați cu ce, nu știu, și voi o idee sau cum fac live să intrați să vorbim despre absolut orice, nu doar de camion, bineînțeles. Bine că am încărcat și o să merg spre casă în seara asta, o să ajung acasă. Bine, n-am făcut mare brânză, am descărcat la Bâncov, de acolo de unde am început să fac și live, dar n-am cum să vă uitați. Și... adică tot, Rahova și am venit aici și am încărcat pentru un meni. Mâine o să merg cu mașina lui șeful, să o descarc de la Târgoviște, parcă. Ceva de gel. Mâine urmează ăsta, că nu stă. Perfect, o să aici, dar nu am ce să-i fac. E un suport de la Panorama de la Made in China, așa că nu avem ce face. Parcă stă într-o parte, așa, nu? Și nu face. Așa ar trebui. Da. Coleguții, aveți ceva pe la Cauca, Nu e nimic la capul de bunele. da, mulțumesc. Aici de la Pavaj am plecat colegii. Pauza am făcut oșilor, așa că nimic nu ne mai oprește până la Urmeni. Până la Urmeni nu ne mai oprește nimic. Nici SCTR, nici miliția, nimic. Nu mai oprește. Ce mișto e containerul ăla de la One. Roz așa, bă, mai bine nebun, zici care îți dâși pe el. Acum o să stea pe ea acolo, ia bătăle. Ce faci, bă, retard? Trage și tu de retard dacă vrei să frânezi. Așa. Îl depășea imediat în curvă, așa. Da, bă, n-ai ce să le ceri. Asta e lumea în care trăim. Da drumul puțin la aer că mor de cald. Nu știu de ce e atâta căldură, că chingi nu am pus ca să mă fac lac. Înțelegeți voi? Astea fiind spuse, uite, ne apropiem de centura Cinea. Și unde o să facem noi dreapta, bineînțeles mai în față, nu aici. Acolo, dacă ținem drept, ajungem la fabrica de cola și fabrica de bere Bergambir. Am eu un short de ăsta pus cu încărcam bere aici pe canal, doar că pe vremea aia nu prea mă făceam alea să le pun pe TikTok, nu prea mă băgasem așa ca lumea în YouTube ca să filmez, așa că altfel am fi avut noi și video Bergambir, prietenii știu de ce vorbim vinul ăsta, că mai frumos decât Fordul meu. Mai avem încă un giratorio și după aceea trebuia să facem dreapta, să urcăm pe centura Ploieștiului. Avem aici 11 km până la Ploiești. Nu știu ce s-a întâmplat, dar
vă mai uitați la mine pe live-ul. Nici la short-uri, în ultima vreme la nimic. Gata, nu știu, nu mai vă interesează deloc așa de mine. Plus că dacă vă uitați acolo, deci vorbind de abonați, la clopoțel acolo mi se pare că nu e bifat toate, știți? Că dacă ați bifat toate la clopoțel, atunci apare indiferent ce face procesul, că fac live, că pun video, că pun o poză, că pun un short, YouTube-ul vă ține la curent, dar atâta timp când nu este bifat toate, nu vă arată chiar orice așa, nu vă ține în temă când postez eu de ceva. Indiferent că e live sau short sau video. Și probabil de asta notificările alea nu vă mai apar. Poate mulți avea și mai mulți abonați și din cauza asta vă uitați la ăia, că lumea face ceva mai interesant. Știe mai bine să pricepe, are și cu ce și are și material. Aia e problema. Eu tanti l-am cu servicii aici. Și la job. Schimbul 2. Da, mai poșilor, acum avem un girator în față. Și depozitul mare pe dreapta la Kaufland. Aici la Ploiești. Și aici mai stau băieții. Câteodată mai stă inclusiv aici până în girator. Unde se vede pe dreapta aici. Da. Stau aici. Sau după girator. Și eu am Petre de nu are întâlnate. Accelerează stata mică după tine. Am zis mică, m-a referit că e o fetiță la volan, nu neapărat la mașină, că e mică. Da. Mers frumos aici, roșu. Și acelea pe dreapta, nu prima aici. Nou, lângă registrul auto și imediat depozitul mare de la Kaufland pe dreapta aici. Și avem surpriză și pe stânga, ăsta de să vede cu geamuri așa, depozit de la Lidl. Ăsta e făcut mai recent, așa, nu e de mult. Descrie parc industrial aici, bineînțeles că sunt mai multe depozite, la fel și în dreapta, mai multe depozite și cam aia e. Oricum, Kauflandul ăsta e destul de mare, depozitul ăsta, Kauflandul logistică, cred că de aici livrează cam la toate Kauflandul, chiar curios de regimul ăsta. Și bine, telefonul sportul. Mama, avem 12 minute și uite, văd că scrie acolo că angajează. Vino în echipa Kaufland. Care n-aveți de multe, sunteți la Ploiești, Pacine, Stoienești. Aproape de ei aici. Veniți, fraților, la job aici. Altfel ne umple țara de nepalești. Bine, și ei săracii, nu vine că le place. Poșilor acelea, dacă ținem înainte pe sub pod, vedea mai în față, ne ducem la Berică și la Coca-Cola. Fabrica de bere, Bergambir, bineînțeles. Acelea se face în câte București. Băiești 60 ăsta. Adică la acolo acelea. Drept înainte, peste podul ăla, dreapta, e prima e Bergambir și a doua este Coca-Cola. Ambele am încărcat. Mai mult de la Bergambir. Duceam pentru Constanța, pentru la
Asta s-a întâmplat acum 2 ani, parcă. Nu era, dar e aglomeratare, dacă mă aud pe mine, aici pe Benevo. Și ne duceam la Constanța pentru plaje, bineînțeles. Magazine, plaje. Naiba în roțile tale. Ești periculosă, pe două roți. Nu poți să-i zi la asta, calcă accelerația sau trage de accelerație. Avem și un ăsta, cum zicem, ASF ăsta, cu disc aceleați pe pământul și acum intră în procedura asta. Și avem 2 giratoare, deci un elicopter, cum vedeți. Ia uite ce mișto. Vehiculare de poliție, cred, sau ceva privat. Cred că e de poliție, că e alb cu albastru, să vede. Da, de poliție. Și avem aici un giratoriu, în care intră un giratoriu, la ADN-ul care iese la Buftea, care și acolo avem interzis, la fel ca pe DN1 care iese la Cotopet, dar DN1 este după ieșirea către A3. Așa, cea mai bună variantă noastră este A3. Ajungem și rapid la București, nu mai luăm pe Bălăceală, o să ne dea dureri de cap, să-mi dea de fapt că nu o să filmez până acum. Asta îi spunem în centura la București, da? Tot e bine, am program, după aceea A0 și Cortenița și am terminat cu niciodată. Mașinuțe de vânzare la București aici, zici că e germănică, uite aici, numai Merz. Asta s-a extins. Prima dată a avut acelea pe colț și acum am văzut ca mașinul cu ăla de adus mașini. Multe mașini. Date evaluăm câteva, așa să zicem. Unele cred că sare de 30.000. Ținând cont că sunt foarte multe și arată bine. Cred că e câteva milioane de euro aici, văd acum. Cam asta e. Bubuială aici cu urmete. Bubuială! Uitați ce verde mișto. Ce bine arată. Vrei 61, mai avem decât 61 stațiile. Bine, nu știu dacă se referă neapărat că pe A3 sau s-ar putea pe Buftea, că e primul care duce la Buftea. Și s-ar putea că pe acolo ne fie cel mai aproape, mă gândesc eu. Asta e treaba. Au cei pe centură, pe sensul ăla. Jale. Seara am alimentat de un petrol ăsta care se vede în față. Băi, era jale, mâncați. N-am avut ce să fac, a trebuit să alimentez de aici, că ne ajungeam în la București. Și cam ultimul până spre A3 la autostradă. De aici vedem la Buftea, e interzis camioane, dar așa persoane urmate. Și am alimentat la un petrol ăsta și vă arăt eu imediat cum se face acolo.
băi, coadă ca să stea pe cum. Mă gândesc că ea tot un pic ăsta acolo. Apar nu am. Deci nu până și noi. Deci nu se pot în sensul aici de frig. Pare că nu stă e bine. Dar era o coadă ușor aici. De azi. Multe camioane. Aici. Da. Hai că nu mai avem chiar la 3, o să trecem de Petrobrazi ăștia. Aia de să vedem care am. Ușor ajungem la autostrada asta. Să-i dăm viteză, să mergem la unde ne descărcăm, să merg și eu acasă. Da. Poate aglomerat și pe aici, pe tranzitat, așa să zicem. Foarte mult Bucureștiul ăsta, gen spre Brașov. Așa, mereu e și aici aglomerație. De minute cu și aia îl facem. Cât îl facem până la autostradă, pe problema. Și nu uitați, dacă vreți să mă susțineți, puteți să faceți un like și o să vă apară acolo susținere. Adică gen ca să fiu și eu un pic acolo în coada topului, să zicem. Adică doar voi mă puteți ajuta să fac la treaba asta. Like și susținere și eu o să apreciez foarte mult. Ce să zic? Negoiești, avem și noi o comună Negoiești în Călăraș. Mai avem mult aici vreo proiecte pentru autostradă. Hai să fie 5 așa. Și am dat la autostradă și am scăpat. Ne ducem Iulia. Sau mai am varianta să ies direct la afumați. Intrând de pe A3 pe A0, e doar pe la afumație făcută, după aceea este de la A2 A0 asta făcută. La TR făcută, numai decât ajungeam. La A3, A0 direct și puteam. Deci nu mai aveam ce căuta pe centura București. Ei dacă ar termina mai repede inelul ăsta al Bucureștiului, centura asta nu ne spune, A0, aici e la Petrobrazi, ar fi mult mai bine și pentru centură, ar putea să lucreze la ea mai mult mai ușor, pentru că, ce să zic, cred că 3 sferturi de trafic de pe centura București o să meargă pe A0. București o să, pe centură o să meargă ăia care chiar au nevoie să încarce, să descarce pe acolo. Asta vorbim de camioane. Doar dacă au treabă în jurul Bucureștiului, dacă doar tranzitează și vor să oprească, ca exemplu, de la Ploiești la Constanța sau de la Pitești la Constanța sau de oriunde n-au alt loc, doar
golește Bucureștiul și nu mai are treabă cu centura lui, da? Asta e pe timpul ăsta acela. Deci, odată am plecat criul ăsta. Uite, București. Și la viraje cam e troaie, trebuie să țin cont de treaba asta. Am capacitatea pentru canalizări. Cine a dat un semnal frumos. Cred că l-avem și pe timpul ăsta. Și cam asta e. Și nu avem un colțul ăsta modelul în spate frumos, în braci, albastru așa. Un albastru de la combinat așa, deschis cu închis. Gata, moșilor. Ia să vedem, poate ne și depășește de asta. Și după aceea o să urmesc are șanse că e mașini multe de-astea turisme, de-astea multe. Sunt, pardon, turisme multe. Poate acum să vadă. Trecem peste DN1. De sunt aici, că următul ăsta e DN1, ăla ne duce la un loc de și pe ăla interzis, dar ne-am făcut compensație cu ăștia cu scânge, să ieși direct la un loc de ne-am mai luat-o, am mai ieșit și pe acolo. Și cam asta e, boșilor. Ce să zic? Zi faină să aveți și ne auzim curând și mulțumesc tuturor care mă apreciați. Am pupat. Bye, bye.